se scurge mai repede decât vrei sau crezi. Alergi, dar parcă tot nu le reușești pe toate. Stop! Take a break! It's half time! Respiră, inspiră și reîncarcă-ți bateria alături de cei mai de succes mentori din domeniul sănătății în fiecare seară de joi. Numai la Caraman FM. Ne găsești pe YouTube, pe caramanfm.com și pe orice aplicație de podcast, precum Spotify, Apple Podcast sau Google Podcast. Audiție plăcută și ai grijă de sănătatea ta! Bună seara și bine v-am găsit pe frecvența Caraman FM, primul radio comercial independent în limba română din Regatul Unit. Mă numesc Dorina și în următoarele minute vă invit să facem echipă printr-un dialog constructiv, care ne-ar echilibra stările printr-o resetare informațională care are drept scop de a da valoare calității vieții. Astăzi vorbim despre detoxifiere și mai exact despre detoxifierea fizică, pentru că ea mai poate fi emoțională și mentală. Evident că toate sunt într-o interdependență și uneori e suficient să pornim de la una ca să reușim treptat să le parcurgem și pe celelalte. Dat fiind faptul că alături de noi o avem astăzi pe Ecaterina Cojocaru, fondatoarea platformei Sănătatea este un prestigiu, unde zilnic zeci de oameni sunt ajutați cu sfaturi de menținere a sănătății, mi-am propus să descifrăm, să explicăm și să selectăm împreună tipul de detoxifiere potrivit pentru fiecare dintre noi. Bună seara, Ecaterina! Mă bucur mult să te am ca invitată astăzi la lansarea Help Time. Bună seara, Dorina! Mă bucur foarte mult că am reușit să fim pe fir, chiar dacă sunt la kilometri departare de tine, dar totuși asta nu ne împiedică prin intermediul internetului, da, dat fiind faptul că suntem departe și totuși am ajuns recent într-o nouă țară, într-o nouă escapadă. Mai nou sunt în Bali și te salut din Bali. Aoleu, ce poftă ne faci de soare, căldură, mare, plaje și o viață, se zice, nealertă, așa, într-un tempo paradisiatic. Spune-ne, te rog, cum e viața pe acolo, din câte ai reușit să prinzi, cum ți se pare, e un ritm de viață pe care l-ai putea adopta pentru totdeauna sau e doar o recriere ceea ce îți poate oferi Baliul? Cu siguranță orice experiență, orice călătorie este o nouă experiență, dar Bali pentru mine a devenit ceva în care m-am regăsit în totalitate, pentru că fiind totul foarte simplu, fiind oameni foarte prietenoși și totodată m-aș bucura foarte mult să cunosc din ce în ce mai mult cultura lor, pentru că se știe că există o religie care le aparține doar lor. Sunt aici pentru noi experiențe, pentru noi cunoștințe și desigur și din domeniul detoxificării, pentru că se spune că Bali este tărâmul, da, în care te poți detoxifia în totalitate pe partea spirituală și abia aștept să o fac. Aoleu, Ecaterina, ne-ai încălzit, energizat cu atmosfera ta, se simte aerul relaxării vocea ta, dar ca să nu cadem prea mult în extrema relaxării, pentru că astăzi avem de lucrat, să trecem la ale noastre. Așadar, curele de detoxifiere sunt tot mai populare și nu doar în rândul vedetelor. Cu toate astea, multora dintre noi ne lipsesc informațiile esențiale care să ne ajute să urmăm o cură de detoxifiere sigură și eficientă chiar și acasă. Ecaterina, imediat după ce ne vei da o definiție pe înțelesul tuturor la ce este o detoxifiere, te rog să ne spui care sunt simptomele care indică nevoia de o cură de detoxifiere altele decât stresul și oboseala. Pentru început vreau să spun că ai menționat lucruri foarte importante și este bine să atragem atenția la cele simptome pe care neapărat le voi introduce în discuția noastră de astăzi, dar eu propun să pornim de la ideea toxinelor și aici propun să facem o călătorie în timp, atunci când bunicii noștri de fapt erau cei mai norocoși și sunt, dacă mai sunt vii,
cei mai norocoși, având în vedere faptul că nu aveau acces la acele produse procesate, semifabricate, mâncare care se gătește foarte ușor și rapid, care efectiv ne ucide orice celulă în corpul nostru. Cum probabil ați mai auzit, zi de zi corpul nostru adună din ce în ce mai multe toxine. Mediul poluat este unul dintre motivele, da, prin care noi avem nevoie de o detoxifiere. Alimentele bogate în aditivi toxici, precum nitrați de sodiu, sulfiți, coloranți. Toate acestea creează în timp probleme grave de sănătate. Ce-ar fi detoxifierea în limbajul nostru? Simplu. După cum îi spune și numele, este acel proces prin care sunt eliminate din organism toate substanțele toxice. Scopul acesteia este de a ajuta corpul să elimine anumiți compuși care ne vor cauza în timp probleme de sănătate. Dacă ar fi să vorbim de tipurile de toxine, există de două tipuri, cele solubile în apă și cele solubile în grăsimi. Simptomele pe care ar putea vedea sau simți fiecare persoană este oboseala cronică, lipsa de energie, dereglarea somnului, senzația de acea balonare, constipație la nivel gastrointestinal, migrenele, pietre în rinichi, dureri în zona ficatului, pielea lipsită de luminozitate și deshidratată, senzația acelor picioare grele, tusea, alergiile respiratorii, cistita, anxietatea, durerile musculare, bolile autoimune, reumatologice, fie ele neurologice, dar și cele metabolice, nu le excludem. Majoritatea bolilor sunt expresia unei intoxicări acumulate în timp. Așa, bine de reținut și de făcut notițe pentru cei care și le permit să le facă dacă nu sunt cumva la volan. Știu că sunt mai multe tipuri de detoxifiere. Mai nou, detoxifierea cu sucuri a devenit un trend, subiect de dezbatere, din motivul că sucurile de fructe conțin o cantitate mare de glucoză, care de cele mai multe ori provoacă o senzație de foame imensă și împiedică continuarea și respectarea de detoxifiere. Ce părere ai despre această constatare? Foarte bună întrebare, pentru că de cele mai deseori, dacă scriem pe Google detoxifiere, asta ne dă, deci ne dă varianta de sucuri, toate sucurile posibile, da, și într-adevăr este o variantă de detox. Da, prin acele frășuri, prin acele șaturi, dar să nu uităm despre faptul că fructele în sine, de fapt, sunt cea mai bogată sursă de fructoză, glucoză, simplu vorbind într-un cuvânt, este acel zahăr și evident că acestea au un conținut bogat și de fibre, de vitamine, dar nu este potrivit această detoxifiere tuturor. Ba chiar mai mult, aș spune că trebuie să fii perfect sănătos ca să urmezi genul ăsta de detox. Mai există tipuri de detox precum împachetări sau varianta detoxifierii prin clismă, acel post intermitent, acele suplimente alimentare, sauna în sine. Cel mai mare risc, să spunem, al detoxifierii, toată lumea consideră că trebuie să țină acea foame, da? Sau acea dietă strictă, drastică, severă, care aduce în primul rând în organism un număr insuficient de nutrienți. Dietele de detox recomandate pe care le putem găsi prin intermediul online, internet, au în jur de 600-700 de calorii, ceea ce este foarte puțin față de minimul recomandat zilnic. Și desigur, foarte mulți medici în acest context nu recomandă detoxifierea prin acele sucuri despre care m-ai întrebat. Personal, eu prefer să ofer clienților mei o detoxifiere echilibrată, potrivită fiecărui client, după necesitate, care conține un regim alimentar, un regim de hidratare, un program ușor de mișcare și, desigur, suplimente, ca fiind o sursă adițională de nutrienți, de antioxidanți, fosfolipide, fibre, vitamine, minerale și așa mai departe. Am înțeles, așa, nu e chiar simplu, da? Fără un specialist să te avânți în toată povestea asta, nu ar fi cazul, dar despre acest detaliu discutăm un pic mai jos. Un alt moment notat de mine, ca să nu-mi scape, e că știu că înainte de a începe procesul de detoxifiere, este foarte importantă
etapa de pregătire a corpului. Aș vrea să ne menționez așa pe înțeles și pentru claritatea fiecăruia ce presupune de fapt această etapă până la detox. De cele mai multe ori atunci când vin clienții și spun, uite, mi se pare că am nevoie de o curățare, da? Mi se pare că am nevoie de detoxifiere și prima întrebare pe care o dau eu clientului, care totuși este cauza? De ce vrei să o faci? Pentru că există trenduri, există informații care pot fi atât utile cât și destructive și atunci primul lucru care îl fac, da, ce presupune în sine pregătirea, este acea definire a scopului. Ce vrei să obții într-un final prin detoxifiere? Dacă ar fi să vorbim strict pe fiziologie, în primul rând ar fi să reglăm hidratarea organismului, pentru că noi știm foarte bine că apa este esența, ori de câte ori am vorbit despre cantitatea acesteia, să nu uităm și de calitatea ei. După care avem grijă să trecem, desigur, de la produsele procesate la cele gătite în formă ușoară, crude, pregătite în cuptor și, desigur, tot aici vorbim despre mișcare și despre sport. Așa, să înțeleg că dacă îmi propun să urmez un proces de detoxifiere, de exemplu, te apelez pe tine pentru prima etapă și nu începem vorba cea mai des auzită de la o lună detoxifierea, dar îmi dai o pregătire, da, de câteva zile, de o săptămână mai întâi să beau la greu apă și nu oricare apă, că într-o altă emisiune vom discuta și despre calitatea apei. Înțeleg bine, da? Cu siguranță foarte corect menționat, pentru că, într-adevăr, orice fel de detox necesită această pregătire și, desigur, o începem cu nivelul de hidratare. Bine, Ecaterina, hai să trecem la următoarea întrebare. Cât ar trebui să țină o cură de detoxifiere? Pentru că atunci când auzim de câteva luni, nu mai vrem să facem nimic. Cumva cu toții ne dorim un rezultat imediat și acest lucru e greșit din start. Cu siguranță, tocmai din acest motiv am și spus că este foarte important să definim acel scop, pentru că detoxifierea nu mereu înseamnă doar eliminarea unor kilograme sau doar eliminarea unor balonări constipației și nici de cum, apropo, detoxifierea nu este acea care tratează 100% bolile, noi vorbim despre prevenție și aici detoxifierea poate fi făcută treptat, de fapt așa este corect și poate dura de la 30 de zile la 90 de zile, totul va depinde de simptomele pe care le are persoana din start, cât de încărcate sunt aceste organe. Și vorbim, desigur, despre o detoxifiere făcută pe etape. De câte ori, de exemplu, putem ține o cură de detoxifiere în așa fel încât nici să nu ne afecteze sănătatea? Și hai să luăm în medie, vorbim de un an. De câte ori facem într-un an o detoxifiere? O dată, de două sau în funcție de starea de sănătate și problemele fiecăruia? Într-adevăr, prima etapă totuși ar fi să conștientizăm faptul că totul pornește de la celulă. Celula în sine are nevoie de 3 lucruri foarte importante. Primul fiind hidratarea, a doilea fiind, desigur, mâncarea, deci alimentele și al treilea moment este curățenia. Dacă ar fi să vorbim despre cât de des este necesar să o facem, în funcție de cum ne simțim noi. Eu prefer să fie făcută detoxifierea sezonier. De ce? Pentru că mâncăm totuși în fiecare zi. Și vorbim despre acele 12 sisteme care sunt absolut... Este foarte important să urmărim cât de mult avem nevoie să curățim acel sistem anumit. De exemplu, dacă ar fi să vorbim despre sistemul gastrointestinal, știm foarte bine că, de fapt, el stă la baza sănătății noastre. Dacă avem probleme mai dificile pe partea colonului, pe partea de ficat, este important să repetăm acea detoxifiere. Nu este suficient să o faci o singură dată în an sau o singură dată la 5 ani și să spui că, uite, am făcut eu detox și mă simt foarte bine. Este important să o facem pe etape. Așa, înțelegând sau poate deducând, în timpul de detoxifiere, unii dintre noi pot
avea poate diverse amețeli, nu știu, poate e vorba de o constipație sau poate dimpotrivă. Și ajungând aici, vreau să precizez care ar fi reacțiile adverse, aspectele mai puțin ale detoxifierii și dacă nu neapărat sau neapărat trece fiecare prin anumite reacții. Intuiesc că e o chestie individuală. Cu siguranță, bine menționat Dorina, într-adevăr este un moment ce ține de fiecare în parte, dar simptomele pot fi diferite. Acele reacții fiziologice, așa le mai numesc eu, va fi în primul rând intensificarea oboselii primele zile, pentru că vindecarea are loc prin intensificarea anumitor simptome care ne deranjează sau care cumva au fost ascunse, da, la nivel la nivel și psihic. De asemenea, durerile musco-articulare, vom avea anumite senzații, parcă de greutate, de parcă ne doare spatele sau în zona cervicală. De multe ori, diareea poate fi prezentă, acele erupții pe piele. Vorbim despre o bruscă răceală, pentru că în momentul detoxifierii de fapt putem afecta și sistemul imunitar. Vorbim despre o iritabilitate și, desigur, de cele mai deseori, dacă vorbim despre toxine care se manifestă la nivel neurologic, vorbim de o anxietate și neliniște. Reacțiile acestea fiziologice, la prima vedere, pot fi banale, dar dacă au loc, asta ne dă de înțeles doar că poate exista un proces inflamator, poate un organ este mai încărcat decât celălalt și există varianta de a monitoriza clientul în sine pentru a decide ce facem în continuare. Sau stopăm acest proces sau mergem în continuare pe un alt tip de detox. Pentru că, iarăși din nou, revin la acele sisteme, da? Avem, spre exemplu, sistemul limfatic, de multe ori nu ne dăm seama cât de înfundat este el, pentru că alt cuvânt nu găsesc, dar el ne dă de înțeles faptul că, de exemplu, nu transpirăm sau transpirăm în exces, da? Tot sunt niște simptome atunci când este pur și simplu necesar să facem o detoxifiere a sistemului limfatic. Da, Ecaterina, mai mult decât evident faptul că fără ghidarea vreunui profesionist nu ar fi bine să ne avântăm și dat fiind faptul că radioascultătorii ar putea avea întrebarea pe care o intuiesc și eu ca un oarecare om, ce își dorește și el o schimbare. Despre ele nu bifăm în această emisiune, dar își dorește fiecare femeie, fie kilograme în minus, fie un ten mai bun, fie o unghie, un păr să crească mai bine și tot așa. Vin să te întreb, detoxifierea însoțită de un profesionist presupune ghidarea de la A la Z. Ce cuprinde acest A la Z ca să-i ajutăm pe radioascultători din start să știe, dacă te contactează, ne apelează, să știe ce beneficii are de la detoxul în sine. Pentru că ne avântăm adesea în a cumpăra tot felul de suplimente sau formule a reușitei corecției corpului de pe internet și din altă parte. Ne pomenim în față cu o cutie cică magică pe care nu știm prea bine să-i citim instrucțiunea și pe final nu doar că ne pomenim fără un rezultat așteptat, dar ne mai și împotmolim pe la mijloc, rămânând cu senzația că am fost păcăliți cumva. Ajută-ne, fă-ne lumină în acest sens, te rog. În primul rând, cu siguranță bine menționat, eu nu recomand categoric o detoxifiere făcută doar după felul în care am citit pe internet sau, nu știu, am văzut o publicitate care într-adevăr ne-a marcat, acel cârlic de marketing foarte des utilizat, picături magice, pastile magice, ceaiuri magice, care pot să spun că da, uneori funcționează, dar ce va fi după? Pentru că de multe ori și scăpăm de acele kilograme care ni se par nouă în plus, scăpăm de anumite, hai să spunem așa, și acea celulită, da? Și acea piele deshidratată. Putem avea un remediu aici prin anumite suplimente sau prin anumite formule și totuși este foarte bine să începem prin definirea
de ce avem nevoie o detoxifiere, unde mai exact avem acea problemă. Pentru că dacă nu ne simțim bine, dacă simțim că organismul este efectiv îngreunat, dacă nu avem acea poftă de viață, dacă nu ne dorim să ieșim efectiv la o plimbare cu copii, da, să petrecem timp cu ei, de parcă se întâmplă ceva și la nivel psihoemoțional, pentru că toate astea răspund, deci toate astea funcționează într-un echilibru. După cum am mai spus, va fi foarte important să vă adresați unui specialist. De ce? Pentru că doar cu ajutorul unui om este foarte ușor să treci de această perioadă. Cumva îți va fi, parcă nu îți va fi foarte comod să zici omului, uite, de exemplu, unui specialist că vreau să renunț de mâine pentru că nu prea văd rezultat sau uite, nu mai am chef, efectiv toată lumea este contra mea și tot universul la fel. Aici vorbim despre un ajutor. Da, este foarte important să apelăm la oameni care vor fi cu noi pe aceeași lungime de undă, care vor avea scopuri puse împreună cu noi, care ne vor susține indiferent cât este de greu. Pentru că dimineața putem să ne trezim cu un feeling și seara va fi cu totul alt feeling. Și de aceea avem nevoie de acest profesionist alături, care fie nutriționist, fie dietolog, fie suplimentolog, fie specialist în prevenție. Da, deci sunt foarte multe profesii în ziua de astăzi care vorbim de medicină și de prevenție, care ne pot ajuta în acest proces al detoxifierii corecte. Pentru că odată ce am făcut o detoxifiere corectă, ar trebui să avem și rezultate, da? Și aici este bine să le definim noi pentru noi alături de un specialist. Ei, să știe, Caterina, că pe unde glumă, pe unde nu, dar de luni te apelez eu și de la o luni începem detoxifierea, pentru că motivația e ceea ce mă ține cumva în priză în proiectele mele și atunci când încep câte unul, am grijă ca în acea echipă să am un motoraj din ăsta motivațional care, dacă în a 4-a zi consumul mi se reduce, să mă trezească cineva la viață. Bine, îți mulțumesc. Vreau să știu în clipa aceasta, de exemplu, dacă după cura de detoxifiere putem reveni la alimentația obișnuită sau poate e prea brusc sau trebuie să fim în continuare cât mai stricți ca să știm exact cât nu bem cafeaua, de exemplu, dacă nu se bea, sau cât nu punem mâna pe o ciocolată, sau poate e voie, dar în măsură calculată și tot așa. Apropo, vorbind de cafea, da, și de acele restricții, să știi că eu sunt genul de specialist și poate nu vor fi de acord colegii mei din domeniu, dar eu totuși țin cu clienții și sunt pe partea clienților. De fapt, este foarte important să le combinăm corect și nu să ne dezicem de ele. Pentru că pur și simplu a exclude anumite alimente, asta poate oricine. Și orice specialist va spune, da, exclude grăsimile, exclude acele produse procesate și așa mai departe. Uite, o să spun un secret. Pentru toți clienții mei, eu am acea zi magică și se numește ziua de duminică, atunci când duminica le permit clienților să mănânce o masă, exact ce își doresc, exact la ce visează ei de luni până sâmbătă, aia fac duminică. Deci mănâncă o bucată. Aoleu, ce masă e probabil. Aoleu, ce masă. Să știi că așa spun toți din start. Vai, mulțumesc că îmi permiți și mergem în continuare și voi face neapărat tot posibilul să mănânc acea masă ca să-mi ajungă pe toată săptămâna. Dar uite că, de fapt, aici este un mare secret, pentru că se face foarte mult efort de luni până sâmbătă și în 2-3 săptămâni, în procesul detoxifierii, mă sună clienții duminică și îmi spun că nu, astăzi nu voi mânca acea bucată de tort sau acea prăjitură pentru că îmi place foarte mult de mine în oglindă și îmi place foarte mult tot ceea ce văd eu și probabil voi renunța astăzi la acea masă care am voie să o mănânc. Respectiv, aici este vorba despre obiceiuri. Cum să revenim corect la acea alimentație? Eu prefer să facem un obicei ca o alimentație echilibrată, combinată corect, o farfurie de 20 de centimetri, dar să fie în ea prezente și fibrele, și proteinele, și grăsimile,
toate astea să rămână cu noi după detoxifiere, da? Fiindcă dacă ai reușit să-ți creezi acel obicei pe timpul detoxifierii de la care te simți tu bine, fizic, corpul tău va cere continuarea acestei alimentații de detox, nu? Și atunci trebuie să înțelegem de ce o facem, de ce am făcut atât de mult efort ca să revenim înapoi la acea alimentație neechilibrată pe care am avut-o? Nu. Corpul se simte bine, sufletul și mai bine și de aici se menține acea stare de bine, care este și scopul meu alături de clienții mei. Sunt mai mult decât sigură că anume așa funcționează lucrurile și că, de fapt, orice pas pe care îl faci spre tine în întărirea de sănătate nu este decât acel prim pas spre stabilirea acelui stil de viață spre care tinzi ca să arăți cel puțin așa cum ai reușit până la ultimul pas, de exemplu, al detoxifierei făcute. Ca să fim bine, cu siguranță, dacă ciocolata sau cafeaua e exclusă în perioada de detoxifiere, sporturile nu. De aceea vin să te întreb ce sporturi sunt ideale în cura de detoxifiere. Poate se mai scoate vreunul, două sau poate nu facem deloc mișcare. Am o expresie legată de sporturi și mereu spun așa: sportul ideal pentru fiecare om este acel sport de la care nu o să vrei să te dezici a doua zi, deci efectiv de la care o să ai acea motivație să te trezești dimineața și să-l practici sau, mă rog, atunci când este comod clientului, dar sportul în general se practică în prima parte a zilei și în special dimineața e bine. Eu prefer acel jogging ușor. Prefer să recomand înnotul și, desigur, tot ce înseamnă cardio. Tot ce înseamnă mișcare, dar magici și, într-adevăr, necesari sunt acei 10.000 de pași pe zi, făcuți pe zi, care, desigur, din start, atunci când fiecare aude 10.000 de pași și se pare foarte mult și totuși spun că trebuie să începem de la un pas pe zi ca să ajungem la 10.000, ca să mâncăm elefantul pe bucăți, pentru că așa este corect dacă vrei să-l mănânci întreg. Și pornim de la cei 5.000 de pași ca să ajungem pe parcursul a 2 săptămâni la 10.000 de pași pe zi. Bifat, mergând pe spontanietate, care sunt primele cele mai frumoase rezultate de pe urma detoxului pe care le poți menționa în clipa aceasta? Cu siguranță, marea majoritatea se bucură de acea pierdere a kilogramelor în plus, pentru că este foarte important ca kilogramele în timp să nu revină și, de fapt, acesta este rezultatul foarte mare, nu pierderea lor, dar constant să le menții prin modul de viață care rămâne după detoxifiere. Desigur, un moment important ca și rezultat este reglarea sistemului hormonal. Vorbim de glandă tiroidă autoimună, atunci când se scot efectiv diagnozele și fără ca să fie administrați acei hormoni necesari. Aspectul tânăr al pielii, de multe ori dispariția celulitei, pentru că celulita tot este o formă a toxinelor, mobilitatea articulară, dar și un bun rezultat este partea cu fertilitatea, pentru că atunci când se nasc copii în urma detoxifierii ai ambelor parteneri, probabil este cel mai frumos și binecuvântat rezultat, pentru că se lucrează în echipă de către mamă, tată și, desigur, specialist. Și atunci o detoxifiere poate veni ca un remediu în foarte multe probleme, dar să nu uităm despre faptul că trebuie totuși făcut constant. Deci să facem măcar de 2 ori pe an ca să avem rezultate de genul ăsta. Aoleu, am ajuns la o notă tare inocentă, sensibilă, frumoasă, progresistă în același timp și, dat fiind faptul că am ajuns în final, spune-ne, te rog, unde te putem găsi pentru mai multă informație și un ghidaj individual, așa cum spuneam la început, de la A la Z, cu convingerea că dacă pornim cu tine pe acest drum, la finalul zilelor, determinată pentru detoxifiere, suntem ceea ce am visat la început.
Cu siguranță zilnic platforma noastră Health Prestige, care în curând va avea un an, deja avem peste 2000 și ceva de urmăritori acolo. Ajutăm zilnic persoanele prin prisma acestei platforme să se mențină, pentru că venim zilnic cu informații foarte utile. O găsiți pe Instagram ca fiind Health Prestige, da? Pagina Health Prestige, dar desigur și pagina de Instagram Cheia Oficial, care mi-aparține ca și persoană, da? Vorbim despre platforma Instagram, dar și Facebook, Ecaterina Cojocaru, așa mă găsiți, și vă pot fi utilă în tot ce înseamnă prevenție și sănătate. Îți mulțumesc, Ecaterina, pentru plusul de valoare informațională adus azi în emisiunea noastră. Te mai așteptăm cu drag să detaliem și alte subiecte. Până atunci însă, de este procesul de detoxifiere un mit sau o realitate, rămâne să vă răspundeți dumneavoastră. Noi vă lăsăm ușa virtuală deschisă pentru suportul informațional gratuit. Scrieți-ne, iar noi vă vom ajuta să vă bucurați de rezultate funcționale. Vă urăm o seară liniștită, într-un deplin echilibru fizic, emoțional și mental. Se scurge mai repede decât vrei sau crezi. Alergi, dar parcă tot nu le reușești pe toate. Stop! Take a break! It's health time! Respiră, inspiră și reîncarcă-ți bateria alături de cei mai de succes mentori din domeniul sănătății în fiecare seară de joi. Numai la Caraman FM. Ne găsești pe YouTube, pe caramanfm.com și pe orice aplicație de podcast, precum Spotify, Apple Podcast sau Google Podcast. Audiție plăcută și ai grijă de sănătatea ta!